Astăzi facem o afumătoare, trebuia să fac una mai mare acolo în hală unde v-am prezentat-o ceva mai devreme în alt clip, unde să pregătesc ceva produse pe viitor. Dar momentan acum de urgență majoră, facem o afumătoare puțin mai mică. Am avut una, dar a trebuit să o stric. Am construit ceva într-o zonă. Și folosim aceste plăci de OSB, 3 la număr, 50 de lei bucata, 1,25 m lățime cu 2 m și jumătate, 0,8 grosime, câteva resturi de lemn aici, niște șipci, mă rog, vreo 2 căpriorași să le zic, câteva scule, nu din acelea profesional, noi folosim mai așa ce mai avem prin gospodărie, cumpărate de ceva timp, balamale, încuietoare și ne luăm de treabă. Haideți să vedem ce iese. Înălțimea cred că o să fie undeva la 2 metri. Să vedem după calcule. Lățimea 1,25 m exact cât este o foaie de OSB-ul. Și ne luăm de treabă. Am terminat partea din spate. Cam așa arată. 2 metri înălțime. Placa de OSB-ul tăiată. Lateralele e un 5x4 dacă nu mă înșel. Iar acele contrafixe jumătate sus și jos. V-am spus ce am găsit prin gospodărie. Niște bucăți de scândură, câțiva colțari metalici care mă va ajuta să prind părțile laterale. Aici am lăsat un spațiu. Observați, pentru că o să vină placa cealaltă de OSB și să vină frumos cât de cât. Iar în partea de sus este la fel, jos nu. O ridicăm puțin de la sol, deci nu o lăsăm chiar jos și am lăsat acele capete. Priviți, și stânga și dreapta, pe care o să le tai la dimensiunile potrivite în momentul când o să termin absolut tot. Deci aici avem partea din spate. Haideți să facem și laterale și vedem cum ușor, ușor o să prindă contur această mică lucrare. De obicei, absolut tot ce tai când vine vorba de OSB-ul, o fac cu fierăstrău ca să evit apariția acelor lașchi. Dacă băgăm drujba, deja e o problemă, sare automat stricând tot, așa că muncim mai mult, dar să știți că iese un lucru mult mai bun. Haideți pe treabă. Începe să arate bine, nu? Deja s-a schimbat mult, am pus și părțile laterale, chiar a ieșit mai mare decât credeam în prima fază. Priviți, le-am prins foarte bine, îmbinări. Unde au fost îmbinările de OSB, am pus câte o contrafixă pentru a prinde cele două plăci pe îmbinare și să fie perfect drept. Spatele, lateralele, dimensiunea laterală este undeva de 80 și ceva de centimetri, 84 dacă nu mă înșel. Deci este mai mult decât lată. Eu zic că este în regulă. Acum urmează laterale de aici de jos, sus, capac sus, jos alt capac, partea din față, ușile, mai sunt câteva surprize. Vedem imediat cum o să arate la final. Așa arată acum partea de jos, partea de sus. Am pus și aici ceva întăritură ca să nu se lase. Eu zic că arată destul de bine. Deci avem o lățime de 84 de centimetri. O înălțime de 1,80 m. Iar partea din spate și din față 1,24 m, 1,25 m. Deci eu zic că e destul de mare și nu rămâne de făcut decât partea din față, ușile și suporții unde or să vină acele bare care susțin, mă rog, produsele pe care vrem noi să le afumăm. Haideți să continuăm. Deja ne-a prins noaptea
Dar să știți că chiar nu mai am mult de lucru și voi termina această afumătoare. Priviți cum arată. Am făcut aici închizători, deschizători. I-am adus să punem și mânere, balamale. Deci, eu zic că mare este mai mult decât bine. Ia priviți. Aici mai am o închizătoare aici. Zic, poate apare vreun cățel mai isteț sau vreo pisică și să nu dea atac. Deci cam așa arată. Priviți. Ușile. Și aici. Deci, cam aceasta este afumătoarea. Ia priviți. Deci cam aceasta este afumătoarea. Mai trebuie să fac acele suporturi de prindere undeva aici, pe lateral. Găuri neapărat, pentru că nu este indicat ca o afumătoare să fie închisă hermetic. Fumul trebuie să iasă, că altfel carnea o să aibă un alt gust. Nu o să mai aibă gustul pe care îl așteptăm noi. Sau mă rog, ce vrem noi să afumăm. Și încă 2-3 mici ajustări pe aici și este cam gata. Deja e seara, am muncit aproape o zi întreagă la ea. Dar sunt mulțumit că am făcut această afumătoare. Bun, am terminat treaba. Aceasta este afumătoarea, mai mult decât suficient pentru o gospodărie. Este destul de mare, încăpătoare. Priviți și dumneavoastră cum arată. Aici sunt acele orificii pentru a lăsa fumul să iasă în exterior, surplusul de fum. Nu este bine să ținem o afumătoare închisă hermetic, deoarece influențează direct gustul produsului pe care îl avem noi băgat la afumat. Destul de solidă. Aici nu plouă, nu ninge, adică nu avem nevoie de un acoperiș. Este închisă destul de bine să nu intre vreun șoricel pe acolo. Haideți să vă arăt și înăuntru. Priviți. Și așa arată înăuntru. Uși. Acolo am pregătit zona unde o să vin cu un fost gretar care vine cu un capac și nu lasă fumul să vină direct spre carne sau, mă rog, ce afum eu acolo, să fie un fum cald. Alte persoane duc undeva în exterior o sobiță și de acolo vine fumul în afumătoare. Este mai bine, dar să știți că și acel burlan, încălzindu-se, fumul o să intre înăuntru tot cald. Ca susținere pentru produsele pe care le voi afuma, am folosit niște fier striat izolat în staniol. Este foarte bună ideea. Normal se pune lemn ca să nu aibă contact cu fierul, dar nici așa nu are contact cu fierul nimic din ceea ce afum eu, plus că am niște cârlige de inox făcute pentru tot ce înseamnă carne, nu știu, oase, costiță și ce mai afumăm noi pe acolo. În rest, eu zic că este destul de ok. Punem jar, rumeguș dintr-un lemn de esență tare, indicat este fag uscat, o mână, două de mălai. Acesta este secretul ca produsul să aibă o culoare deosebită și un gust deosebit, bineînțeles. Plus, indicat este după ce se face jarul să aruncăm o mână, două de sare ca să nu avem surprize și focul să se aprindă. Cam așa arată. Eu zic că prea multe nu mai sunt de spus. Dacă vrei poți, după o zi de muncă, de dimineață până la această oră, în jur de ora 19:30, am ajuns la acest rezultat. Cred că nu mai am prea multe să vă spun, decât dacă vrei poți. Cu adevărat. Oameni buni, am terminat treaba. Târziu, ora 19. Arată destul de bine din punctul meu de vedere. Știu că nu sunt toate lucrurile așa perfecte cum ar trebui să fie, dar eu sunt mulțumit pentru că este afumătoarea pe care am făcut-o eu cu mâinile mele și satisfacția este maximă. Vin sărbătorile, Crăciunul mai bine spus. N-am decât să vă urez de sănătate în primul rând, sărbători cât mai liniștite și fiți aproape de familia noastră, pentru că din punctul meu de vedere e singurul lucru care contează
pe această lume. Familia. Și bem și noi albămașul. Multă sănătate vă doresc și un Crăciun fericit. Numai bine!